Salut! Haideți să vă învăț cum se basculează un tipper Renault. Prima dată tragem frâna de mână și avem acolo un butonaș ca o roată dințată. Îl ținem apăsat 3 secunde și avem o manetă în partea stângă ce se ridică în sus. O ținem apăsată în sus și accelerăm ușor și vedem cum bena se ridică. Ne uităm și deasupra să nu avem cabluri, evident, și așa se vede din lateral cum se ridică. Deci cu frâna de mână trasă, roțile drepte și cam atât a fost. La urmă lăsăm maneta în jos, o apăsăm și automat bena se lasă în jos.